Bine veniți la un nou video. Astăzi ne jucăm la Tom Gold Run pentru că cred că e un joc care place la toți. Deci dacă încarcă, o să vă tai eu partea asta pentru că e o oră să aștept. Cam net slab. Deci cam net acum din noroc. Am zis acum din noroc. Ne-am întors în joc. Deci ăla e recordul meu cel mai tare, 486.000. Asta e o ajonament care avem pentru 4 zile. Și cu astea poți câștiga ceva skin-uri, dar nu întotdeauna, doar dacă ai skin-ul corect. Acum am zblocat asta cu cardurile alea, dacă nu apar 196 de video. Și ce să zic, pe ce recunosc jocul, vedeți, trebuie să iau banii care porționul ăla sau pisic, numiți eu cum vreți, mi-a furat banii și eu trebuie să iau din nou. De ce se vede așa? Ce de caca? Banii, bum, bum, mă interesează doar banii, bum, bum. Dacă pierdem imediat, eu sparg totul. Odată am pierdut la 6000 de kilometri orare. Alea kilometri pe care îi facem, alea care sus. Dar nu mai baga totul, că laghezi. Acum cred că se vede mai bine. Nu știu. Sper că voi vedeți. Bum, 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 bum. Skinul ăsta e foarte fain pentru că are și accesorile. Adică, de exemplu, dacă eu vreau să iau helmetul, acela care me protejează dacă îmi sparg capul undeva, ei chiar pentru un jolly. Pentru un înțeleg. Ia banzai. Te rog, gratis. Când am gratis, eu iau întotdeauna pe fan. Dacă nu-mi place gratis, e nebun. Care nu-i place gratis, e nebun. Bun. Scuzați dacă cânt, dar îmi place. Ok. Deci eu stau atent. Dacă nu m-am mai auziți, n-am plecat, doar că vreau să stau atent la jocul, că dacă nu pierd într-o secundă, Așa, bravo tu, pisicul. Am murit. Aici trebuie cofindenț. Gata. Știți ce e cofindenț? Sper că dacă nu știți, să vă căutați cofindenț cu tu aici, cu poțiunile alea, trebuie să bați ăsta care ne-a furat ca să-l dăm jos. Da, așa. Prinde banana. Prinde. Așa. Acum cu avionul eu pierd 100%. Așa. Gata, am pierdut. Scuzați. Ok. Am făcut un video și nu vreau să vi-l arăt. Dar nu cred că a fost suficient pentru că am dat jos. Am făcut un video că am încă o viață, dar nu vreau să o vizionați. Deci, dacă vedeți că eu fac o tăiare pentru videourile acestea, care mie nu-mi plac. Ok. Câte flori le-am făcut? 62. Ca să ajungem la 200, mi-a venit ideea. Așa. Sper să ajungem măcar la 40 și da. Doar ca să fac mulți bani. Cu asta fac bani într-o clipă. Vedeți, poți cumpăra orice. Vedeți, cu 30 din ăștia cumpăr 40 din. Nu. Cu 40 din ăștia cumpăr 30 din alea. Ok, am greșit. Ce am blocat? Nu vreau.
Deci stai că poate am ceva aici de deschis. Dai, te rog. Yeah! Deschide. Te rog. Ceva mai fain nu aveai. Nu avea nimic mai fain. Noi știm când eu... Am terminat casa. Da, am terminat casa. Oh yeah. Ok, nu zic nimic. Eu... Stai. Am făcut vreo 1 miliard din banii ălea. Deci acum cred că ne terminam toată casa într-o secundă. Doar casuța aia o terminam într-un minut. Cam 17.000 vreau. Voi nu le... Da, acolo. 37.000. Wow. Banii. Pentru mine 4.000 nu e nimic. Ia. Vedeți acolo? Acolo scrisoarea aia 30.000. Ultima dată am terminat casa deja. Asta cu anunțare, asta cu 13. Nu, am 13. Am greșit. Scuzați. Deci, da, aia cu anunțare. Stați. Ok, acum e bine. Deci, ce ai tu, mai fată? Nu vreau să mă uit la ceva care nu mă interesează. Deci, hai să startăm. Da. Vi s-a întâmplat vreodată să-mi scrieți în comentarii că era un coleg care doamna nu vedea teme și colegul ăsta zicea: măi doamna, dar nu ne dați teme, și voi erați foarte supărați că nu vreați temele și ăsta copil l-a amintit la doamna să vede teme și apoi doamna v-a dat teme din vina copilului ăsta? Probabil n-ați înțeles nimic, dar eu vă spun din nou. Doamna se uită să vede temele și copilul ăsta îi zice la doamna, nu ne dați temele, eu amintește, da? Nu sunteți supărați cu copilul ăsta? Eu l omor în fiecare dată. Eu am un coleg așa. Mama mia, nu-l mai suport. Bine, nu o mai suport că e fată. Boom, banii. Da, știi doar să zic la doamna, dar nu ne dați teme. Doamna, ăla e absent. Doar asta zice. Și apoi ne semnează absenți. Noi facem online, da? Nu, am pierdut. Gratis. Deci noi facem online. De exemplu, cineva iasă o secundă mai rapid. Da, pentru puțin, pentru 5 minute și ea o semnează absent. Voi nu ați odia o fată așa. Da, pentru că ea semnează absenții pentru doamna profesoară. Și... Ok, bani. Deci, da. Și în fiecare dată, de exemplu, eu intru, lipsesc 5 minute la sfârșitul orei, eu ies pentru 5 minute, toată asta te scrie absent. Eu chiar nu-mi place. Pentru 2 minute, așa ceva, și doamna deja a și zis totul, deci. Avionul. Boom. Banii. Ok, nu mai cânt. Știu că nu vă place cântul meu. Să-mi scrieți în comentarii dacă vă place, că eu dacă nu plâng. Să văd serii cu ăsta. Ok. Ok, am 200 de kilometri, poate îmi bat recordul meu mondial. E un record mondial. 400, n-am ajuns niciodată la 400. Bine, odată a ajuns un fratele meu, da? Care îl cunoașteți toți, da? La porc. Da, la porc, fratele meu. Ăla a făcut 400, nu eu. Da. Deci, nu, te rog. Ok, credeam că pisica aia oț
oțul care mi-a furat banii. Credeam că trebuia să-l bat cu gloanțele alea, poțiunile. Hai. Okay. 10 minute! Mai avem puțin. Du-te jos! Am făcut 300 dacă nu mor. Dacă nu mor. Sunt un pro. Nu, un pro. Știți ce e pro? Nu un prost. Un pro. Ăla care e foarte tare în tot, știe să facă totul. O să vă duc un video de Minecraft, asta e promitere. Doar că nu-mi da download, nu știu ce mi se întâmplă. Să mă scuzați, dar o să vi-o duc. Ok. Acum sunt concentrat pe jocul ăsta. Avem încă 2 minute de video. Ok, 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 te rogule. N-ai, te rogule, băiatule. De ce, băiatule? Zi-o, băiat. Ok, am făcut. Oh my god. Dar cum facem aici? Nu puteam. Nu, scuzați, dar eu vreau. Continuarea. Am continuat. Am făcut un video, dar acum continuu. Am vizionat un video de cacă ca să continu și să bat recordul, fratele meu. Da. Te rog. Mere prea rapid, pentru că tu dacă faci multe kilometri, mere și mai rapid jocul și e mai greu. Apoi eu am o conexie de cap. Te rog, zi-mă că am bătut. Gata. Am descoperit că și cu videoul nu m-a lăsat pentru că a trecut prea multe video. Ia, ce fac? Da, bine, lăsați. Vedeți că ne fac toată asta și apoi gata. Pentru că, Carlo, vezi că am terminat toată, că vezi câți bani avem. Da, e aici cu mine porcul ăsta. Deci, termin asta și... Deci, anunțarea nu vreau. Deci, pentru videoul ăsta, vă salutăm eu și porcul ăsta cu aici cu mine.